Bună ziua, stimați colegi, și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire. În acest tutorial vă propun să descoperim cu toții beneficiile pe care le oferă Biblioteca Livresc. O bibliotecă publică pe care o puteți accesa de pe livresc.com. Așa cum se observă aici, puteți găsi lecții interactive, manuale școlare și cursuri e-learning realizate de către contributori. Puteți adapta aceste materiale în funcție de nevoile dumneavoastră. Așa cum probabil observați, există posibilitatea să folosiți criteriile de selecție, dar nu înainte de a vă loga cu contul dumneavoastră EduCred sau cu propriul dumneavoastră cont de Gmail. În partea din dreapta a ecranului aveți mai multe criterii în funcție de care veți putea alege limba, disciplina dorită, vârsta pentru care sunt adresate materialele, categoria, iar la categorie probabil că observați avem manuale școlare, cursuri e-learning, reviste, mostre, lecții interactive sau materiale de prezentare. Puteți de asemenea să selectați subiectul. Aveți predefinite câteva subiecte, printre care comunicare în limba română, matematică și explorarea mediului. De asemenea, literatura universală. Și ce este cel mai important este că puteți alege materialele pe care vreți să le utilizați în funcție de clasa la care vreți să utilizați resursa educațională deschisă. Vă doresc succes și sper să ne revedem cu bine. La revedere!